Era iarna anului 2009, 30 decembrie. Știam că ceva rău avea să se întâmple. Deși aveam doar 10 ani, puteam să văd tristețea din ochii mamei, lacrimile din ochii bunicii. Noaptea aceea, surorile mamei mele împreună cu ea au dormit în casa în care au copilărit, iar noi, verișorii, am dormit împreună acasă. Știam că ceva rău o să se întâmple. Tataia murise. Pentru prima dată am simțit dorul pentru cineva pe care îl iubești foarte mult. Pentru prima dată am simțit durerea pe care o simți atunci când pierzi pe cineva foarte drag. Pentru prima dată am simțit ce înseamnă sunt un pribeag. Trecerea dintre ani ne-a surprins pe toți, împreună, însă cu gândul la cel care ne lipsea cel mai mult. Eram împreună pe garajul bunicilor și ne uitam la artificii. Durerea era foarte mare pentru noi, deși eram niște copii. Tataia însă ne-a lăsat cu un verset, care se găsește în 2 Timotei 4, cu 7 și 8. M-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința. De acum mă așteaptă cununa neprihănirii, pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul, judecătorul cel drept, și nu numai mie, ci și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Credința Lui ne-a fost și ne este în continuare un exemplu pe care vrem să-l urmăm în fiecare zi. Sunt un pribeag, fără de țară, rătăcitor prin lungi pustii, dar am în ceruri o comoară, căci țara mea e în veșnicii. Rugăciunea mea astăzi este ca fiecare dintre noi să ne trezim în fiecare zi și să adormim cu gândul veșniciei, cu gândul la țara noastră de sus, cu gândul la Domnul Hristos.